Salutare tuturor! Adrian Zuckerman, fostul ambasador al Statelor Unite ale Americii în România, pe care l-am urmărit foarte, foarte atent în timpul campaniei electorale din România, atunci când Călin Georgescu a luat primul loc și care spunea că, Călin Georgescu este un adevărat candidat Manchurian Candidate. Cei care n-ați văzut filmul, așa pe scurt, este vorba despre un film care ne prezintă cum Rusia reușește să infiltreze un președinte american. Deci să se infiltreze la cel mai înalt nivel printr-un președinte american. Deci Adrian Zuckerman, pe care îl stimez și respect, spunea despre acest Manchurian Candidate, care ne-a avertizat despre pericolul ca Rusia să își pună un președinte în România. Iată că acest Manchurian Candidate, din păcate, este președintele american, exact așa ca și în film, Donald Trump. De ce spun asta? Spun asta pentru că nu mai există niciun dubiu că Donald Trump este clar ori în slujba, în serviciul agenției FSB a Rusiei, ori este șantajat de către Rusia cu noi piese din dosarul Epstein sau Epstein. Mie place să spun Epstein pentru că este un nume și un cuvânt de origine germană, deși în Statele Unite ale Americii toată lumea pronunță Epstein. Ca paranteză. Deci, cu toate aceste lucruri, toate aceste informații pe care le dețin rușii despre Trump, compromițătoare cu siguranță, și mult mai mult decât din dosarul Epstein, mi se par că îl determină pe Trump să facă aceste concesii, pentru că este vorba despre un ultimatum de capitulare pentru Ucraina, dacă nu acceptă aceste 28 de puncte care îi sunt impuse. Și ce ar pierde Ucraina în momentul în care Zelenski ar spune nu? În primul rând ar pierde ajutorul, furnizarea de echipamente militare. Ce înseamnă asta? Sunt foarte multe dintre armele pe care ucrainenii le folosesc, rachetele care sunt pe bateriile Patriot, de exemplu, de care au nevoie, sau rachete de pe avioanele F-16, ca să dau doar două exemple. Și, bineînțeles, foarte, foarte important, ar pierde informațiile pe care americanii le dau prin sateliții americani, dar, dincolo de acest lucru, ce ar pierde Statele Unite și ce va pierde Statele Unite ale Americii în acest moment, dacă acest plan de capitulare, de trădare a Ucrainei se pune în practică, va pierde Europa, va pierde supremația, va pierde vânzările masive de arme care se întâmplă de când Donald Trump a venit la putere. Ce înseamnă vânzări masive de armament? Înseamnă că, bineînțeles, vom fi văduviți și noi românii de anumite arme americane, dar mai ales ucrainenii care au atât de mare nevoie acum de ele, dar Statele Unite ale Americii vor pierde supremația, iar o grămadă de congresmeni, așa cum veți vedea în materialul de astăzi, se opun acestui plan, inclusiv republicani care se opun acestui plan de trădare națională a lui Trump, pentru că el trădează în primul rând Statele Unite ale Americii, făcând jocurile Rusiei, State Unite ale Americii care ar pierde supremația și leadership-ul mondial, fără Uniunea Europeană și fără țările din lumea liberă. Statele Unite ale Americii nu mai sunt acea superputere numărul 1 mondial, pentru că imaginați-vă că toate armele care se vând și toată tehnologia de ultimă oră pe care Statele Unite o vând în principal în lumea liberă și abia apoi în China și în alte țări din țările BRICS.
Așadar, Statele Unite ale Americii ar pierde o foarte mare piață, bineînțeles că ar exista tensiuni economice și ar exista pierderi și pentru Uniunea Europeană, dar eu cred că Uniunea Europeană este datoare față de ea, în primul rând, față de Uniunea Europeană și apoi față de Ucraina, să nu accepte acest șantaj venit de la Washington via Moscova, pentru că dacă îl acceptă cu toate riscurile, pentru că știm foarte bine că sunt și foarte multe cozi de topor la cel mai înalt nivel și în Uniunea Europeană, dar dacă acceptă acest șantaj, Uniunea Europeană se va destrăma și ar fi, bineînțeles, se va da undă liberă, o cale liberă pentru Rusia să invadeze și alte state și să-și amplifice hegemonia în estul Europei. Să sperăm că nu se va întâmpla așa, rămâne să vedem despre ce decizii se vor lua la cel mai înalt nivel atât în Uniunea Europeană cât și în Statele Unite ale Americii. Ucraina și ieri Zelenski a spus nu acestui ultimatum de capitulare pe care Donald Krasnov Trump l-a forțat. Rămâne să vedem. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: numărul morților în urma atacului terorist rusesc asupra Ternopâlului a crescut la 32, inclusiv 6 copii. Deci, iată, în timp ce ucrainenii se apără cu îndârjire și au foarte mari pierderi, Statele Unite ale Americii efectiv vin pe la spate și vor să le dea pantalonii jos în fața rușilor. Foarte, foarte urât din partea americanilor. Dacă se va întâmpla acest lucru, Statele Unite ale Americii nu vor mai fi ce au fost odinioară. Agențiile media au calculat dimensiunea teritoriului pe care Ucraina l-ar ceda Rusiei în cadrul planului de pace al Statelor Unite. Congresul american critică noul plan de pace al lui Trump. Statele Unite ale Americii au relaxat sancțiunile împotriva Rusiei, permițând construirea unei centrale nucleare în Ungaria. Operațiune specială în Crimea. Recunoașterea ucraineană elimină un elicopter foarte prețios K-27 și mai multe radare rusești. Forțele armate ucrainene au distrus un pluton de ruși în regiunea Dnipru într-o singură oră. Avem imagini și discutăm și despre faptul că Donald Trump are un alt plan de pace pentru Ucraina, dar de data aceasta este diferit. Ce spune presa ucraineană, ce spun cei de la Kyiv Independent despre ceea ce vrea să facă Donald Trump din Ucraina? Capitulație și trădare. Ucraina se revoltă din cauza controversatului plan de pace al SUA și pune presiune pe Zelenski. Numărul morților în urma atacului rusesc asupra Ternopâlului a crescut la 32, inclusiv 6 copii. Șeful de poliție din regiunea Ternopâl a anunțat că salvatorii au recuperat trupul unei alte femei din dărâmături. Numărul morților în atacul rusesc, așa cum vă spuneam, din 19 noiembrie, deci de acum 3 zile, au ajuns la 32. Știm foarte bine că operațiunile de salvare de la fața locului continuă, pentru că este vorba despre o clădire mare, un bloc în care se mai găsesc, din păcate, sub dărâmături trupuri. În urma bombardamentului, 94 de persoane au fost rănite, inclusiv 18 copii. 13 persoane sunt în prezent dispărute. Deci, foarte posibil numărul să ajungă undeva la 45, din păcate. Asta este Putin, asta este Rusia, cu așa ceva se ocupă, iar Statele Unite ale Americii nu fac decât să cânte în struna acestui criminal de război, din păcate, în acest moment. Agențiile media au calculat dimensiunea teritoriului pe care Ucraina îl va ceda Rusiei în cadrul planului de pace. Un articol foarte interesant. Nu o să ne referim acum la miile de kilometri pătrați pe care Ucraina ar urma să îi piardă. Este vorba despre 5.000 cu încă 2.600, vreo 7.000 și ceva de kilometri plus ceea ce a pierdut acum,
care să fie consfințit în acest tratat de pace. În schimb, Moscova va fi obligată să restituie aproape 2000 de kilometri pătrați în regiunea Kharkiv, 450 în Dniepropetrov, 300 în regiunea Sumy și 20 în Cernigău. Planul propus de către Washington prevede în mod efectiv transferul a 20% din teritoriul Ucrainei, în schimbul restituirii a mai puțin de 0,5%, se arată în raportul AFP. Deci o trădare pe față a Statelor Unite față de Europa, nu doar de Ucraina. Congresul critică noul plan de pace al lui Trump, Congresul american, bineînțeles. Mai mulți membri ai ambelor partide din Congres au criticat acordul de pace propus de către administrația Trump pentru a pune capăt războiului dintre Rusia și Ucraina. Senatorul Mitch McConnell, fostul lider republican al Senatului, are impresia că cei din jurul lui Trump sunt mai concentrați pe cum să-l îmbuneze pe Putin decât pe cum să asigure o pace durabilă. Putin a petrecut un an întreg încercând să-l facă pe președintele Trump să pară prost. Dacă oficialii administrației sunt mai preocupați să-l îmbuneze pe Putin decât să asigure o pace reală, președintele are nevoie de noi consilieri, spune acesta. Recompensarea carnagiului rusesc ar fi dezastruoasă pentru interesele americane, iar o capitulare precum retragerea din Afganistan sub Biden ar fi dezastruoasă pentru moștenirea păcii prin putere, a mai spus McConnell. Senatoarea democrată Jeannie Shaheen, copreședinta Comisiei pentru Relații Externe a Senatului, a declarat că sună mai mult ca planul lui Putin. Foarte adevărat. Ceea ce trebuie cu adevărat să facă SUA este să pună presiune pe Putin, să furnizeze arme cu rază lungă de acțiune, să impună sancțiuni secundare companiilor care alimentează mașinăria de război rusească și să-l forțeze pe Putin să negocieze, să se așeze la negocieri reale. Nu ar trebui să reprezentăm interesele Rusiei în acest acord, a subliniat senatoarea. Încă un om foarte important, șeful Comisiei pentru Forțe Armate din Senat, republicanul Roger Wicker, a remarcat că planul în 28 de puncte are defecte reale și este foarte sceptic cu privire la șansele documentului de a asigura pacea. Ucraina nu poate fi forțată să-și predea teritoriile unuia dintre cei mai mari criminali de război din lume, Putin. Mărimea și desfășurarea forțelor armate ale Ucrainei reprezintă o alegere suverană a guvernului ucrainean și a poporului său. Și orice asigurări date lui Putin nu ar trebui să recompenseze acțiunile sale malefice sau să submineze securitatea Statelor Unite sau a aliaților lor, în special orice sugestie că putem menține controlul armelor cu un mincinos și cu un criminal în serie precum Putin, ar trebui privită cu un scepticism deosebit, a subliniat Wicker. Republicanul Brian Fitzpatrick a început să strângă semnături pentru a supune la vot un proiect de lege privind sancțiuni mai stricte împotriva Rusiei. Deci, iată, Congresul American, oameni buni, nu trădează Ucraina, fie că sunt republicani, fie că sunt democrați. SUA a relaxat sancțiunile împotriva Rusiei, permițând construirea unei centrale nucleare în Ungaria. Altă mutare foarte, foarte dubioasă, pe lângă faptul că i s-a dat Ungariei derogare de la sancțiunile împotriva petrolului rusesc. Departamentul Trezoreriei SUA a anunțat emiterea unei licențe generale care permite Ungariei să efectueze tranzacții financiare cu băncile rusești în cadrul construcției centralei nucleare PACE de la PACE 2. În clarificarea sa, Departamentul Trezoreriei SUA a menționat că noua licență guvernamentală oferă o excepție de la sancțiunile existente ale SUA împotriva Rusiei, care sunt în vigoare ca răspuns la războiul acesteia împotriva Ucrainei. Autorizația acoperă tranzacțiile financiare necesare pentru implementarea proiectului centralei nucleare PACE 2 din Ungaria și acoperă principalele instituții financiare rusești implicate în proiect. Mai exact, licența acoperă tranzacțiile care implică Gazprom Bank și VTB Bank, cât și Banca Centrală a Federației Ruse. Aceste instituții oferă finanțare și sprijin pentru proiect care este implementat de corporația de stat rusă Rosatom din 2014 în baza unui acord interguvernamental între Budapesta și Moscova. Decizia SUA vine pe fondul intensificării negocierilor dintre Washington și Budapesta privind energia și securitatea.
În noiembrie, prim-ministrul ungar Viktor Orban a semnat un acord de parteneriat nuclear strategic cu președintele american Donald Trump în cadrul unei întâlniri la Washington. Conform acordului, Ungaria va achiziționa combustibil nuclear american și tehnologie de stocare a combustibilului uzat, rămânând în același timp dependentă de Rusia pentru construcția unităților nucleare. Da, din păcate, uită că Donald Krasnov joacă la mai multe capete. Operațiune specială în Crimea, recunoașterea ucraineană elimină un elicopter K-27 și mai multe radare rusești. Este unul dintre cele mai valoroase aeronave rusești, acest elicopter multifuncțional naval K-27. Aceasta este probabil prima pierdere documentată a unui K-27 de acest tip de către Federația Rusă. Avantajele modelului K-27 față de alte aeronave din acest model sunt: poate transporta torpile sau până la 36 de geamanduri de adâncime, modificările pentru situații de urgență, căutare și salvare, pot include compartimente de marfă, un sistem de ridicare. Dispozitivul este echipat cu senzor pentru căutarea submarinelor sonare, magnetometru, sisteme hidroacustice. Operațiunea a avut loc pe peninsula ocupată temporar în Crimea, unde rușii au desfășurat echipamente la una dintre instalațiile de apărare aeriană. Pe lângă elicopter, agenții de recunoaștere au atacat complexul radar al aerodromului Lira A10, care a asigurat supravegherea spațiului aerian. Radarul Nebo-U, partea sistemului rusesc de detecție pe rază lungă de acțiune, cu rază lungă de acțiune, a fost de asemenea distrus. Radarul cupolă Nebo-SV, un element al sistemului rusesc de apărare, a fost de asemenea atacat. Da, în timp ce vorbim, hai să și prezentăm materialul video. În plus, cercetașii au distrus radarul sovietic de rezervă pe 18 Terek. Videoclipul operațiunii arată lovituri precise ale dronelor ucrainene și explozii ulterioare asupra pozițiilor rusești. De asemenea, arată o dronă ucraineană evitând cu abilitate o rachetă Pantsir S-1 care trece la câțiva metri distanță de aceasta. La sfârșitul videoclipului, cercetașii au arătat un cadru estetic bonus cu cheia zborului unei drone deasupra cerului Crimeei. Vedem cum sunt lovite rând pe rând aceste obiective rusești. Da? Foarte, foarte interesant. Forțele armate ucrainene au distrus un pluton de ruși în regiunea Dnipru într-o singură oră. Avem imagini foarte sugestive cu această lovitură ucraineană. Armatei ucrainene i-a luat doar o singură oră pentru a distruge un pluton de invadatori ruși în regiunea Dnipru, lângă satul Oleksiivka. Zilele trecute, comandamentul rus a profitat de ceață pentru a trimite aproximativ 30 de soldați în 5 vehicule să ia cu asalt pozițiile ucrainene. Soldații din batalionul 214 separat de asalt, brigada 5 separată de asalt, brigada 67 separată mecanizată și brigada 92 separată de asalt au participat la respingerea acestui atac. Convoiul rusesc includea camioane, mașini, trăsuri care se deplasau la adăpostul ceții. Totuși, armata ucraineană avea mijloace de a vedea inamicul prin ceață. Hai să dăm drumul să și vedem ce s-a întâmplat în această regiune. Foarte interesant materialul. Artileria și dronele de atac ucrainene au deschis imediat focul asupra convoiului invadatorilor, învingând acest grup de asalt rusesc. Vedeți imagini, avem imagini foarte sugestive. Am distrus plutonul invadatorilor în direcția Oleksandrivsk datorită acțiunilor coordonate ale unităților, a declarat armata. Hai să vedem pe final cum sunt părjoliți acești invadatori ruși cărora nu le mai ajunge teritoriul
Nu le mai ajunge. Sunt cel mai mic stat din lume. Rusia sunt foarte înghesuiți, mai înghesuiți decât chinezii sau decât indienii și se îndreaptă spre alte meleaguri. Vor să ia iar tot estul Europei. În toamna anului 2025, trupele rusești și-au intensificat ofensiva în partea de est a regiunii Dnipru, încercând să perturbe liniile de aprovizionare ale forțelor ucrainene. Potrivit analiștilor Deep State, rușii controlează deja mai multe sate din regiunea Dnipru. La sfârșitul lunii octombrie, comandantul șef al forțelor armate ucrainene, generalul Oleksandr Syrskyi, a declarat jurnaliștilor în cadrul unei întâlniri cu aceștia că situația din direcția Novopavlivka, unde converg granițele administrative a trei regiuni, Zaporojie, Donetsk și Dnipru, rămâne dinamică. Potrivit acestuia, zona este vastă și deși rușii sunt depășiți numeric, le lipsesc forțele și mijloacele necesare pentru a lansa o ofensivă decisivă. Iată ce spun ziariștii de la Kyiv Independent, dăm un ochi. Trump are un alt plan de pace pentru Ucraina, dar de data aceasta este diferit. Capitulație și trădare. Ucraina se revoltă din cauza controversatului plan de pace al SUA și pune presiune pe Zelensky. Exclusiv spun cei de la Kyiv Independent, legiunea străină ucraineană va fi efectiv destructurată, voluntarii trag un semnal de alarmă. Da? Unul dintre cele mai dificile momente, Zelensky se adresează Ucrainei în contextul controversatului plan de pace al SUA. Vă las linkuri în comentarii pentru că materialele sunt foarte, foarte ample. Trecem la ziua 1368 a războiului din Ucraina. Și observăm că în ultimele 24 de ore rușii au pierdut 1170 de militari, 4 tancuri, 7 vehicule blindate de luptă, 9 piese de artilerie, un lansator de rachete și un mijloc de apărare antiaeriană. Elicopterul despre care v-am vorbit va fi înregistrat mâine ca și pierdere. Trecem la hărțile Deep State pentru a vedea dacă au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore și, așa cum am observat, singurul loc în care rușii au reușit un avans în ultimele 24 de ore este zona aceasta a Pokrovskului, în interiorul Pokrovskului și vom vedea, iată, este vorba despre o penetrare din stânga și din dreapta. Vorbim de aproximativ 4 până în 5 km pătrați pe care rușii au reușit să îi captureze, dar un avans mult mai important de aproximativ 10 km pătrați la nord de Pokrovsk, în sudul Dobropilea. Vedem că aici este vorba despre un avans de aproximativ 10 km pătrați între Pankivka și Volodimirivka. Mai la nord, frontul este stabil în toate direcțiile sale. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Putin continuă să indice că cererile sale nu s-au schimbat fundamental de la summitul din Alaska, august 2025. Surse din interiorul guvernului rus au indicat de asemenea că Kremlinul nu susține planul de pace în 28 de puncte propus. V-am spus, joacă teatru. Oficialii ruși stabilesc condiții internaționale pentru a respinge planul de pace în 28 de puncte, care acceptă multe, dar nu toate cerințele persistente ale Rusiei privind războiul. Kremlinul nu a reușit până acum să stabilească condiții pentru ca poporul rus să accepte altceva decât o victorie deplină a Rusiei în Ucraina. Kremlinul a respins în mod similar armistițiile și negocierile propuse de către SUA în ultimele luni, în timp ce Ucraina a demonstrat în mod constant dorința de a se angaja și de a face compromisuri. Planul de pace propus nu ar aduce Rusia și Ucraina mai aproape de o pace justă și durabilă, ci ar stabili condițiile pentru o nouă agresiune rusă împotriva Ucrainei în viitor. Putin și comandanții militari ruși continuă să promoveze narațiunea falsă conform căreia o victorie rusă este inevitabilă pentru a împinge Ucraina și Occidentul colectiv să accepte cerințele rusești. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu direcția Pokrovsk, Pokrovsk și Mârnograd.
zona Sumi, regiunea de nord, Kharkiv, Lugansk, Kupiansk, orașul Kupiansk, Borova Liman, Donetsk, Siversk, Constantinivka, Drujivka, Constantinivka și axa sudică Zaporojie, orașul Zaporojie, regiunea Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!